Well, thank you for joining us again this evening. Vă mulțumesc că sunteți cu noi din nou în seara aceasta. I've been sharing some of my journey. Am împărtășit până acum o parte din experiența mea In how I have come to a knowledge of the only begotten Son of God. despre felul cum am ajuns să-L cunosc pe singurul Fiu născut al lui Dumnezeu. In my first presentation, În prima mea prezentare I talked about the struggle for acceptance. am vorbit despre lupta în legătură cu acceptarea. Either simple faith in Jesus Christ Lupta între o credință simplă în Iisus Hristos or my efforts to please God. sau eforturile mele de a mă face pe placul lui Dumnezeu. In the last presentation, În ultima prezentare I spoke about the joy that I found am vorbit despre bucuria pe care am găsit-o in discovering that Christ is the source of every right impulse. în faptul că am descoperit că Iisus este sursa fiecare impuls bun. And what it means to believe that we are God's beloved children in whom He is well. Și am descoperit ce înseamnă că noi să fim fiii lui Dumnezeu prea iubiți. As opposed to the lie of Satan that says, you shall not surely die. În opoziție cu minciuna lui Satana, când a spus, cu siguranță nu veți muri. In this presentation, În această prezentare, I'd like to share more of how I came to know the Son of God, vreau să vă împărtășesc cum am ajuns să-L cunosc mai mult pe Fiul Dumnezeu. and some of the costs that came in accepting this truth. Și vreau să vă vorbesc despre unele din prețul pe care l-am plătit din cauza că am acceptat pe Iisus ca Fiul Dumnezeu. And I hope that this will encourage you. Și sper că aceasta să vă încurajeze. I mentioned in the last presentation În ultima prezentare am amintit the joy that I found in Matthew 3:17. că bucuria pe care am găsit-o în Matei 3:17, This is my beloved Son, acesta este Fiul meu prea iubit. a Son that received all the fullness of the Godhead, Un Fiu care a primit toată plinătatea Dumnezeirii, that as the Father had life in Himself, so He gave to the Son. așa cum Tatăl are viață în sine, așa a dat și Fiului să aibă viață în sine. That through the relationship with His Father, Că prin relația sa cu Tatăl Său, He was made equal with the Father. El a fost făcut egal cu Tatăl Său. As I began to study this question of the only begotten Son of God, În timpul când am început să studiez problema aceasta cu privire la singurul născut al lui Dumnezeu, I was led to the conviction that the Trinity could not be true. am fost adus la convingerea că Trinitatea nu poate să fie adevărată. That if Jesus truly was the begotten Son of God, Că Iisus într-adevăr este născut din Tatăl, begotten of the Father in eternity, născut din Tatăl din veșnicie, then there could not be a three-in-one God. așa că nu poate să existe trei în unul. Un Dumnezeu trei în unul. In 2007, În anul 2007, as I began to study this question more closely, în timp ce am început să studiez această chestiune mai de aproape, I found 2 or 3 verses that suggested 3 persons. am găsit 2 sau 3 versete care păreau să sugereze că există 3 persoane. 1 John 5:7.
1 Ioan 5:7, Matthew 28:19, Matei 28:19 and possibly 2 Corinthians 13:14. și posibil 2 Corinteni 13 cu 14. But none of these verses talked about three persons in one God. Dar nici unul din aceste versete nu amintește despre trei persoane într-un singur Dumnezeu. And I had to ask myself, Și trebuia să mă întreb, can I worship a God pot să mă închin unui Dumnezeu that is not explicitly written in the Scriptures? care nu este în mod explicit descoperit în Scriptură? If it is not here in black and white, Dacă nu este aici în alb și negru, how can I be sure that I am not involved in idolatry? s-ar putea ca eu să fiu implicat în idolatrie. And so, as I was pondering these things, Și astfel, în timp ce mă adânceam în aceste lucruri, I began to study material from the Adventist pioneers. am început să studiez scrierile pionierilor adventiști, how that none of them believed in the Trinity. despre faptul că niciunul dintre ei nu credea în Trinitate. And I remember reading at one point Mă amintesc că am citit despre un lucru from some research that Terry Hill had done, dintr-o cercetare pe care a făcut-o Terry Hill, that it said, to a man, the Adventists uphold the divinity of Christ, care spune că până la ultimul om au înălțat divinitatea lui Hristos while denying the Trinity. în timp ce negau Trinitatea. To a man, meaning all of them believed this Până la ultimul moment înseamnă toți dintre ei. in the early days. În timpurile de la început. As a footnote, Deci, ca o trimitere, I had been taught that William Miller was a Trinitarian, mi s-a spus că William Miller a fost trinitarian. and in 1822 it's certainly true. Și în anul 1832 acest lucru era adevărat. But in 1842, Dar în 1842, in the works of William Miller, Volume 1, în cartea lucrările lui William Miller, volumul 1, he clearly shows that he believes that Jesus is this true Son of God. el spune foarte clar că Isus era Fiul lui Dumnezeu And that the Spirit is the Spirit of God. și că Spiritul este Spiritul lui Dumnezeu. And then I discovered that Joshua V. Himes Și atunci am descoperit că Joshua Himes, had written in 1835 că a scris în 1835, 7 years before William Miller made his statement, câteva ani înainte ca William Miller să face această afirmație, that in the beginning of the Millerite movement, că la începutul mișcării millerite, nearly all of the preachers were Trinitarian. că aproape toți predicatorii erau trinitarieni. But as the message continued, Dar în timp ce mesajul mergea înainte, the majority of them became non-Trinitarian. majoritatea au devenit non-trinitarieni. So we can know for sure Așa că știm cu siguranță that as the Spirit of prophecy tells us, că Spiritul profetic ne spune that William Miller preached the first angel's message. că William Miller a predicat solia primului înger. That when he preached, fear God and give glory to Him, Că atunci când el predica temeți-vă de Dumnezeu și dați-i slavă, the God that he said to fear Dumnezeu despre care el zicea să ne temem, was not the Trinitarian God, nu era un Dumnezeu trinitarian, but the God who has a Son.
ci un Dumnezeu care avea un Fiu. This is a great comfort to me. Aceasta este o mare mângâiere pentru mine. I studied for a long time, Am studiat mult timp, reading many books, am citit multe cărți, comparing scripture, am comparat versete and it was clear to me that the Bible was telling me that Jesus is the Son of God. A fost clar pentru mine că Biblia îmi spune că Isus este Fiul lui Dumnezeu. I struggled in relationship to the Holy Spirit. M-am luptat în legătură cu Duhul Sfânt. The explanations from the Bible were very clear. Explicațiile din Scriptură sunt foarte clare. But some statements in the spirit of prophecy were not so clear. Dar unele afirmații din spiritul profetic nu sunt așa clare. So it took me a few months to study this difficulty out. Așa că mi-a luat câteva luni să studiez aceste lucruri. There appeared to be at least 200, 300 statements telling clearly that the Spirit is the Spirit of God. Deci există, poate, probabil, 200 sau 300 de citate clare The Spirit of God. Citate clare cu privință la Duhul Sfânt. And there seemed to be 5 or 6 statements that suggested that the Holy Spirit was a third person. Și există vreo 5 sau 6 citate care sugerează că Duhul Sfânt este a treia persoană a Dumnezeului. But as I continued to study, dar în timp ce am continuat să studiez and compare statement with statement, și să compar citat cu citat, and put all of the history together, am adunat toată istorie împreună la un loc, the picture began to become clear. Imaginea a devenit să fie mai clară. It was a test of patience. Era un test de răbdare. To see whether I really wanted to know the truth. Pentru a vedea dacă eu, într-adevăr, vreau să cunosc adevărul. Around this time, în jurul acestui timp, I awoke one morning, very early in the morning. M-am plimbat într-o dimineață foarte devreme. And all of these thoughts were going through in my mind. Și toate aceste gânduri îmi veneau în mintea mea. Passages of scripture were coming together. Versete din Biblie veneau împreună. Bible concepts were lining up. Were coming together. Conceptele biblice se alineau. I felt urgently impressed to get up and start typing. Am fost în mod urgent impresionat să încep să scriu. I wasn't feeling very well at the time. M-am simțit foarte bine în acest timp. But that first day I typed for 8 hours. Și prima zi am scris 8 ore. The next day I woke early again. Următoarea dimineață m-am plimbat din nou, dimineața de vreme. And I felt I had to get up and type again. Și am simțit că din nou trebuie să iau și să scriu. And I kept typing and typing. Și am continuat să scriu și scriu. For 2 weeks. Timp de 2 săptămâni. And at the end of 2 weeks, la sfârșitul celor 2 săptămâni, I had finished the first draft of Return of Elijah. Am terminat prima versiune al cărții Întoarcerea lui Ilie. Which was a book that explained what I understood concerning why the Trinity could not be true. Cartea aceasta explică ceea ce eu înțeleg de ce Trinitatea nu poate să fie adevărată. And how that it causes great problems for righteousness by faith. Și cum Trinitatea, deci e vorba de doctrina aceasta, face mari probleme doctrinei neprihănirii prin credință.
as well as the nature of Christ, de asemenea subiectului despre natura lui Hristos, women's ordination, hirtonirea femeilor and the investigative judgment. și judecății de cercetare. When I had finished writing this document, Când am terminat scrierea acestui document, I remember walking outside of where I was living, mă amintesc cum am plimbat în afara, and I aproape de unde locuiesc, looked up into the stars, și m-am uitat la stele and I felt like I had found Jesus for the first time. și m-am simțit că l-am găsit pe Isus pentru prima dată. I knew with absolute certainty Știam, eram foarte tare convins that Jesus is the begotten Son of God. că Isus este născut, Fiul născut al lui Dumnezeu. And I felt such a deep joy in my heart Și am simțit o bucurie adâncă în inima mea, that I was privileged to know Him. că am un privilegiu să-L cunosc pe El. I knew that I could not keep this to myself, Știam că nu pot să țin sau să păstrez acest lucru pentru mine, that I had to tell my brothers in the church. că trebuie să spun fraților mei din biserică. During this particular time, I had been off working as a pastor. I had to stop working as a pastor because of my health. Ok. În această perioadă trebuia să opresc lucrarea mea de pastor din cauza problemelor de sănătate. At first, I was very upset that I could not continue working as a pastor because of my health. La început eram foarte supărat că nu puteam să lucrez ca pastor. But it gave me time to study this subject carefully. Dar acest lucru mi-a făcut să am timp să studiez acest subiect foarte atent. So I'm very thankful. Așa că sunt foarte mulțumit. While I felt great joy at finding the begotten Son, În timp ce găseam foarte mare bucurie cunoscându-L pe Fiul născut al lui Dumnezeu, I also felt this deep sense of shame. de asemenea am avut simțul de mare rușine That I had been involved in idolatry. din cauza că am fost implicat în idolatrie. I had been preaching a confused position on God. Eu predicam o poziție foarte confuză cu privire la Dumnezeu. I was preaching Father and Son Eu predicam Tatăl și Fiul and Trinity together și Trinitatea împreună, because I was confused. pentru că eram confuz. And this is why Elijah came to me. Și acesta e motivul pentru care Ilie a venit la mine. I say Elijah, meaning the message of Elijah. Când spun Ilie, mă refer la mesajul lui Ilie, The spirit of Elijah. spiritul lui Ilie. How long hold you between two opinions? Cât timp veți șcrăpăta între două opinii? If the Lord be God, then serve Him. Dacă Domnul este Dumnezeu, slujiți-L. If the Trinity be God, then serve Him. Dacă Trinitatea este Dumnezeu, slujiți-L. And I chose to follow the God of the Bible. Eu am ales să urmăresc pe Dumnezeul Bibliei. I felt it was my duty to my church. I felt it was my duty Simțeam că este datoria mea to share with them what I had found. Să împărtășesc cu biserica ceea ce am găsit. I knew that what I would share Știam că în timp, dacă împărtășesc, would cost me a lot. acest lucru mă va costa foarte mult. But I felt that I needed to share this information. Dar simțeam că trebuie să împărtășesc aceste informații. Before I went to my conference president, Înainte să mă duc la
președintele meu de conferință, a self-supporting ministry, o organizație independentă, yeah, had asked if they could bring all of the Bible studies and resources that I had developed into their organization. They asked me Deci to bring Maranatha Media into their organization. ei l-au întrebat dacă el vrea că toate aceste lucruri pe care el le-a găsit să le unească cu organizația lor. I felt that before we should do this, Am simțit că înainte să facem acest lucru, I should explain to them what I had been studying. că trebuie să explic lor de ce eu studiez. I took to them a copy of my manuscript, Return of Elijah. I-am dat lor o copie din manuscrisul meu, Întoarcerea lui Ilie. I shared it with one of the members of this organization. Am vorbit cu unul dintre membrii acestei organizații. I explained to him why I didn't believe in the Trinity. I-am explicat de ce nu cred în Trinitate. I asked him not to share this information any wider. I-am zis să nu împărște aceste informații cu nimeni altul. Because I wanted to share it with the church first. Pentru că mai întâi vreau să împărtășesc acest lucru cu biserica. Actually, I had already delivered it to the church, but had given it to them also. De fapt, eu am dat-o și bisericii, dar și lui. When I went to, I better finish this part of the story. This person immediately took it to somebody else. Dar această persoană imediat a dat-o și altuia. And he immediately took it to a pastor that I had worked with for several years. Și cealaltă persoană imediat a dat-o pastorului cu care eu lucram timp de câțiva ani. He immediately began to warn people against me. El imediat a început să avertizeze poporul împotriva mea. And that I was dangerous. Că eu sunt periculos. He did not come and speak to me. El nu a venit să vorbească cu mine. So after a number of weeks, other people were ringing me, asking me what is going on. În următoarele săptămâni, mai mulți oameni îmi scriau și mă întrebau, dar ce se întâmplă? So I was having to explain about what was happening. Așa că trebuia să explic ce se întâmplă. Some of them became interested in what I was saying. Unii dintre ei au devenit interesați în legătură cu ceea ce eu vorbesc. And a few of them accepted the truth. Și câțiva dintre ei au acceptat adevărul. Even though I wasn't trying to cause problems in the church. Chiar dacă eu nu încercam să fac probleme în biserică. I was accused of trying to convert people. Eu eram acuzat că încerc să convertesc oamenii. But I was simply responding to the questions Dar eu pur și simplu răspundeam la întrebările that people were asking me. pe care oamenii îmi puneau. I rang up this pastor. M-am dus la acest pastor and I asked him why he was saying these things without coming to me. și l-am întrebat de ce el spune aceste lucruri pe care le auzeam. He was very angry. El era foarte supărat. He basically told me he would do everything he could to destroy what I was doing. El mi-a spus că va face tot ce poate ca să distrugă ceea ce eu fac. And there was no hope of me ever being saved. Și nu există speranță pentru mine să fiu salvat. And then he slammed the phone down. Și atunci el a trătit telefonul. This made me very sad.
Este foarte trist acest lucru. But I also made me very sad. Acest lucru l-a făcut pe fratele Adrian foarte trist. But I thought that if the gospel needs to be defended like this, și acest lucru mi-a spus că dacă Evanghelia trebuie să fie protejată în felul acesta, that's not much of a gospel. Acolo nu există prea multă Evanghelie. I gave the document to my president. I-am dat documentul președintelui meu. And that was sent to a committee of men. Și el a trimis la un comitet in the South Pacific Division of Seventh-day Adventists. Din South Pacific. Deci diviziunea Pacificului de Sud. Yeah. And they took about 12 months to look at it. Deci îi trebuia timp de 2 luni să se uite la el, la acest manuscris. 8 to 12 months. It was about 8 months that they were looking at it. Yeah, 8 months. Sorry. 8 luni. And then they wrote back to me. Și mi-au scris saying that they couldn't see any proof for what I was saying in the scriptures. Deci i-au scris o scrisoare în care spuneau că ei nu văd niciun adevăr în ceea ce el a scris. That I needed to put more scriptural evidence. But I needed more scriptural evidence. Că trebuia să pun mai multe dovezi din Scriptură. They also asked me to answer certain questions they felt I hadn't answered. They also asked me to answer certain questions. Deci ei de asemenea i-au cerut sau l-au întrebat unele întrebări. That they felt I hadn't answered. Despre care ei credeau că fratele nu are răspunsuri. I tried my best to respond to all of their requests. Am încercat tot ce puteam să răspund aceste întrebări. And that is when the book Return of Elijah went from 170 to 320 pages. Și astfel cartea Întoarcerea lui Ilie a crescut de la 170 to 320 pages. 70 la 300? 320 pages. 320 pagini. Again, it took a number of months for them to reply to me. Din nou au trecut câteva luni până ei mi-au răspuns. I asked them if I could come and talk to them face to face. M-au întrebat dacă vreau să vin să vorbim față în față. With the whole committee. Cu întregul comitet. But they said this was not possible. You asked it. Deci, fratele a întrebat dacă poate să meargă la ei, să se întâlnească cu întregul comitet. Dar ei au răspuns, acest lucru este imposibil. But they sent one person to talk to me. Dar totuși au trimis o persoană ca să vorbească cu mine. And we discussed a few questions. Și noi am discutat câteva întrebări. But most of my manuscript was not addressed. Dar cea mai mare parte manuscrisul meu nu a fost amintit. I asked them several times to show me to quote from me where they believed I was making an error. I-am cerut să-mi arate exact citatul unde eu spuneam ceva greșit. And show me in the Bible why that is an error. Și să-mi arate din Biblie de ce sunt greșit. I wanted to be as open to this, to what they had to say as possible. Eu încercam să fiu cât mai posibil deschis. I didn't want to cause a division in the church for nothing. Nu vroiam să fac divizare în biserică pentru nimic. I didn't want to cause unnecessary pain
Nu vreau să produc o durere nenecesară. So I asked the Lord to help me that whatever they would write back to me, Așa că l-am rugat pe Domnul ca orice ei îmi scriu, that I would try and study it carefully and ask the Lord if there was anything that I had wrong. deci orice ei mi scriu, că eu să studiez acest lucru și să cer lui Dumnezeu să-mi arate ce este corect, ce este adevăr. When I got the first response back, Când am primit primul răspuns, they said there was no light in what I had written, ei au zis că nu există nicio lumină în ceea ce am scris. but there were no Bible texts at all Dar nu exista niciun verset biblic to show me from the scriptures where I was wrong. să-mi arate din Scriptură unde eram greșit. I wrote back to them and asked them, could you explain to me from the scriptures why I'm wrong? Deci i-am scris din nou și am întrebat, puteți să-mi arătați din Scriptură unde greșesc? And to show me what statements I am making that are wrong. Și să-mi arătați care dintre propozițiile pe care le-am făcut sunt greșite. What spirit of prophecy quotes am I reading wrong? Care din citatele din spiritul profetic din manuscrisul meu sunt greșite. I received sometime during 2009 a Bible study on the Trinity from the scriptures, trying to show that the Trinity was biblical. Am primit de la ei în 2009. Deci 2009 un manuscris sau un studiu despre Trinitate cu versete biblice în care se încerca să se arate că Trinitatea este adevărată. By this stage, many people were aware that I did not accept the Trinity. În acest moment, deja mulți oameni știau că eu nu cred în Trinitate. Many people stopped talking to me. Mulți oameni au oprit să discute cu mine. Some people were very angry with me. Unii oameni au fost foarte mânios față de mine. And I had hoped that some of my friends in ministry would seriously consider what I was saying. Eu credeam că unii dintre colegii mei din lucrarea de pastorație vor cerceta în mod serios ceea ce spun. But a few had some initial discussions with me. Câțiva dintre ei au discutat de la început cu mine. But when they saw that I kept answering their points with scripture and spirit of prophecy, Dar atunci când au văzut că pot să răspund la întrebările lor cu Biblia și spiritul profetic, they quickly gave up trying to talk to me. foarte repede au renunțat să vorbească cu mine. After all of this, Deci după toate acestea, I remember praying to the Lord, mă amintesc că m-am rugat Domnului, could I wake up tomorrow morning dacă pot să mă trezesc dimineața and be the way that I was 3 years ago? și să mă găsesc cu 3 ani în urmă. I went over and over in my mind to see where I could be wrong. Din nou, m-am întrebat în mintea mea dacă poate eu să greșit. I didn't want to lose everything just because I was being foolish and premature. Nu vreau să pierd toate lucrurile din cauza că eram deci din cauza unui lucru neimportant și că m-am grăbit prea repede. I went step by step through the 3 angels' messages. Am mers pas cu pas prin solia celor 3 îngeri, Piece by piece, puțin cu puțin, sau încetul cu încetul, to see if there's anywhere in what I was thinking that there was a piece that was missing. să văd dacă undeva este ceva care este pierdut. But the more I studied, the more convinced I became that I was right. Dar cu cât am studiat mai mult, cu atât
deveneam mai convins că am dreptate. And that I could not change direction. Și că nu pot să schimb direcția. I was asked by the church what I plan to do. Am fost întrebat din partea bisericii ce planuiesc să fac. I said to them, I-am spus, the Bible says, if you confess me before men, că Biblia spune, dacă mă mărturisiți în fața oamenilor, I will confess you before my Father. eu vă voi mărturisi în fața Tatălui meu. I must follow the Bible and confess Jesus, the Son of God, before men. Eu trebuie să urmez Biblia și să mărturisesc pe Isus în fața oamenilor. They said to me, then you should resign from being an Adventist minister. Ei mi-au zis că atunci trebuie să fii demis de lucrarea ca pastor. I said I could not do this. Deci eu am cerut ca el singur să-și dea demisie. I-am zis că eu nu pot să fac acest lucru. Because I believe that the Adventist Church is God's remnant church. Pentru că eu cred că Biserica Adventistă este biserica rămașiței lui Dumnezeu. Although in apostasy. Chiar dacă este în apostazie. So they asked me, do you believe the Adventist Church is in apostasy? Așa că ei m-au întrebat, tu crezi că Biserica Adventistă este în apostazie? I said yes. Am spus da. But I have believed this for a long time. Dar eu credeam acest lucru de mai mult timp. I just didn't know how bad it was. Dar pur și simplu nu știam cât de rău este. This obviously upset them. Acest lucru normal i-a supărat. But I didn't say this in anger. Nu am spus acest lucru cu mânie. I said this with deep sadness in my heart. Am spus acest lucru cu o durere, tristețe adâncă în inima mea. Because this is my church. Pentru că aceasta este biserica mea. That I love very much. Pe care eu o iubesc foarte mult. And it is turned away from the true God of the Bible. Și care s-a îndepărtat de Dumnezeul adevărat al Scripturii. Eventually they had a meeting. All of the leaders of the church had a meeting. Și ei au avut o întâlnire. Old church or community? The leaders of the church in the union. Deci conducătorii bisericii din această uniune au făcut o întâlnire. And they took away my credentials. Și ei mi-au luat licența mea de pastorație. I said to them that I would accept whatever discipline they would give me. I-am spus că voi accepta orice disciplină pe care orice ei decid. And that I would not question their decision. Și că nu mă voi plânge împotriva deciziei lor. Even though it meant the end of my career. Chiar dacă acest lucru va semna sfârșitul carierei mele. I thought that I would just be quiet and not say anything. Am spus că voi fi doar liniștit și nu vei spune nimic. About what had happened. Despre ceea ce se întâmplă. But then I awoke one morning on January 19, 2010. Dar apoi m-am trezit într-o dimineață în 2010. That because I had a position of great responsibility. Că din cauza că dețineam o poziție de mare responsabilitate in the church. În biserică.
that I should ask forgiveness for teaching false doctrine. Că trebuie să-mi cer iertare pentru că învățam o doctrină falsă. And seek forgiveness from the many people that I had baptized. Și să cer iertare din partea multor oameni pe care i-am botezat. I had been running a website for many years. Eu conduceam un website sau aveam un website timp de mai mulți ani. And I had about 1,600 people who were subscribed to my website. Și aveam 1,600. 1600 de oameni care vizitau acest site. So I sent out an email to everyone on that list. Așa că am trimis un e-mail fiecare din lista aceasta, Asking forgiveness for teaching the Trinity. cerându-i iertare pentru că eu învățam Trinitatea. This caused a tremendous eruption in the church. Acest lucru a produs o erupție în biserică. But I felt it was my duty to tell people when I was wrong. Dar simțeam că este datoria mea să spun oamenilor ceea ce simțeam. Many pastors took what I wrote as a personal attack on them. Mulți pastori au înțeles ceea ce am scris ca fiind un atac personal împotriva lor. But all I was doing was expressing how I felt. Dar tot ce făceam eu era doar să exprim ceea ce simțeam. And what I believed the Trinity was. Și ceea ce cred eu că este Trinitatea. If somebody else sincerely believes that the Bible teaches the Trinity, Dacă altcineva credea că Biblia învață Trinitatea, I would respect their right to believe this. eu voi respecta dreptul lui să crede acest lucru. But I believe that the Trinity is a spiritualistic tool of Satan. Dar eu cred că Trinitatea este unealta spiritualistică a lui Satan. And that's my personal conviction. Aceasta este convingerea mea personală. As difficult as that is for people to accept. Indiferent cât de dificil este pentru oameni să înțeleagă, să accepte. But that does not stop me from loving people who think differently. Dar acest lucru nu m-a oprit să iubesc oamenii care gândesc diferit. I wrote to 40 of my fellow pastors. Am scris la 40 din colegii mei pastori. Pleading with them to study this subject. Le-am rugat să studieze acest subiect. And that I had great fears for them. I had great concerns for them. Aveam mare îngrijorare, eram foarte îngrijorat pentru ei. Out of the 40 people that I wrote to, din cei 40 de oameni la care am scris, 5 people responded. Doar 5 au răspuns. 3 of them said that I was possessed of the devil. 3 au zis că sunt posedat de diavolul. One of them said, "Hi Adrian, it's nice to see you, nice to hear from you." Unul a zis, salut Adrian, mă bucur că te-am auzit. Just ignored what I wrote. Pur și simplu a ignorat ceea ce am scris. And one of them agreed to study. Și unul a fost de acord să studieze. And we studied for a week or so. Am studiat o săptămână sau așa ceva. But then he became angry with me. Și atunci el a devenit supărat față de mine. I didn't reach any of my colleagues. Așa că nu am câștigat pe niciunul dintre colegii mei. And that made me very sad. Și m-a făcut acest lucru foarte trist. Many things happened in between that time and 2.5 years later. Multe lucruri s-au întâmplat între timpul acesta când el a descoperit acest adevăr, în următorii 2 ani și jumătate. I had
not gone to any church or tried to cause trouble by handing out material. Nu am mers la nicio biserică ca să încerc să împărtășesc niște studii sau materiale. I had simply written on the internet Pur și simplu am scris pe internet and answered questions și puneam întrebări. and tried to visit with other believers to encourage them not to turn away from the Adventist church. Și căutăm să vizitez credincioși ca să le încurajez și nu să le fac să se despartă de biserică. But to continue to pray for its leaders. Dar și să continue să se roagă pentru conducătorii lor. And to be respectful of the leaders. Să respecte pe conducătorii. As much as possible. Cât este posibil acest lucru. I then received a letter from the local church where I had been a pastor. Apoi am primit o scrisoare dintr-o biserică locală în care eu eram pastor, lucram ca pastor, Informing me that they intended to disfellowship me. în care ei m-au informat că vor să mă exclude. The church, I was now living nearly 2,000 kilometers away from the church. 2,000. Dar în timpul acesta el s-a mutat și locuia undeva 2000 de kilometri departe de această biserică. I traveled the distance to the church. Am făcut această distanță și am mers la biserica aceasta. In that church there were several people În biserica respectivă erau câțiva oameni that I had baptized, pe care eu le-am botezat, that I had married, eu i-am căsătorit, that I had trained, eu i-am învățat, that I had given my pulpit, i-am dat catedra mea. And a number of these people were there on the night when I was for the meeting of my disfellowship. Și mulți dintre aceștia au venit la întâlnirea aceasta când trebuia să fie exclus. I thought of many things that I would say on that night. I was thinking of how I would respond. Deci m-am gândit cum să răspund la întrebările care vor fi la această întâlnire. But the Lord impressed me just to tell them how much I cared about them. Dar Domnul m-a impresionat să-i spun doar cât de mult îmi pasă de ei. And to thank them for allowing me to be their pastor. Și să-i mulțumesc pentru timpul în care eram pastor. And tell them why I love the begotten Son of God. Și să-i spun de ce eu îl iubesc pe singurul Fiu născut al Dumnezeu. And this is what I did. Și acest lucru am făcut. The conference president was the one who was chairing the meeting. Președintele de conferință era acolo cel care conducea această întâlnire. He said that he had letters from nearly every level of the church. El a spus că are scrisori din fiecare nivel al bisericii, telling them that I needed to be disfellowshipped. în care îi ziceau deci președintelui că trebuie să fiu exclus. And when they took the vote, când s-a făcut votul, the overwhelming majority voted me out of the church. Majoritatea au votat să fiu exclus din biserică. At that moment, I felt the love of Jesus in my heart for these people. În momentul acesta eu simțeam dragostea lui Hristos față de acești oameni. I didn't feel any anger at all.
Nu mă simțeam deloc supărat. I just felt peace. Aveam pace. If this is what it costs to believe that Jesus is the Son of God, Dacă aceasta este prețul credinței în Fiul Dumnezeu, then it's a very cheap price. atunci este un preț foarte mic, e ceva foarte ieftin. I felt sorry for all of the people that had voted me out. Îmi părea rău despre toți acești oameni care m-au exclus. And I knew that they had not studied this question fairly. Știam că ei nu au studiat acest subiect Or faithfully. cu credincioșie. And I just felt sad for them. Pur și simplu mă simțeam trist. I went home and I slept very well. That night. În noaptea aceasta am dormit foarte bine. And I woke up the next morning Și când m-am trezit dimineața următoare, feeling the love of Jesus. simțeam dragostea lui Isus. And so this is some of my story. Deci aceasta este ceva din istoria mea. It's part of my testimony. Este parte din mărturia mea. Rather than attack the leadership of the church, rather than mai degrabă decât să atac conducătorii bisericii, or try and convince as many people as possible, de a încerca să conving cât mai mulți oameni, este posibil, by secretly handing out information, prin împărtășirea materialelor în mod secret. I tried to show how important the Son of God is to me. Eu încercam să arăt cât de important este Fiul Dumnezeu pentru mine. By being willing to give up that which was very precious to me. Prin faptul că eram pregătit să renunț la ceea ce îmi era foarte prețios. To be a minister of the Seventh-day Adventist Church was something very precious to me. A fi pastor în Biserica Adventistă era foarte important pentru mine. But the Son of God is more precious to me. Dar Fiul Dumnezeu e mult mai prețios pentru mine. And if I have to choose one, it's always going to be the Son of God. Și dacă trebuie să aleg unul sau celălalt, totdeauna voi alege pe Fiul lui Dumnezeu. No matter what the cost. Indiferent ce costă. And so I pray that this testimony will be an encouragement to others. Așa că mă rog ca mărturia aceasta să fie o încurajare pentru fiecare. That the Son of God is worth everything. Ca Fiul Dumnezeu să fie cu fiecare. And if you have the opportunity, dacă aveți o ocazie, to read my book Return of Elijah, să citiți cartea mea Întoarcerea lui Ilie, which soon will be available in Romanian. Care în curând va fi disponibilă în română. And I thank you for your time. Vă mulțumesc pentru timpul vostru. Let's pray. Să ne rugăm. Father in heaven, Tată din cerul, I thank you for allowing me to share my testimony. mulțumesc că mi-ai dat această ocazie să împărtășesc mărturia mea. And I pray that those who hear this story Și mă rog că cei care au auzit această istorie will see that Jesus is indeed worth everything. să vadă că Isus într-adevăr este vrednic de toate. And that nothing should keep us from accepting this wonderful truth. Și că nimic nu trebuie să ne țină, să ne facă să nu acceptăm acest adevăr. And that in accepting this truth, și că prin acceptarea acestui adevăr, we don't have to be angry at those who want to persecute us. Că nu trebuie să fim supărați față de cei care ne prigonesc. Or cast us out of the church. Care ne dau afară din biserică. But the Spirit of Jesus, că Spiritul lui Hristos, can give us the grace, care ne dă har, to turn the other cheek, să întoarcem moneda, and trust that God will care for us. Și să avem încredere în Dumnezeu care. We thank you in Jesus' name. Îți mulțumim în numele lui Isus. Amen. Amen.